Prieten, ce mai faceți? Bine, și vreau să vorbesc acum, nu știu, un minut sau două, despre unii, nu știu dacă ați fost la Ai Umor. Și eu eram acolo în sală și a venit 3 băieți și vorbea despre Florin Salam. Și s-a jucat așa și a zis, bă, tu săriți pe aia că e a mea, mai pași în dreapta, în stânga și a zis un băiat, te mașina cu gunoi. Și a zis un băiat, nu, că nu sar eu pe mașina de gunoi al lui Florin Salam. Mi-a fi, de ce sunteți așa răi? Și Mihai Medeaca zicea, mai bine nu mă păcați. Nu știu. Da. Ok. Nu știu dacă îl știți pe Ilias Vlogs, o să-l găsiți în descriere sau aici sus. Da? În descriere. Să-l las eu acum. Pa! Pa!